Slavă Domnului! Haideți, puteți să ocupați locurile, chiar dacă asta nu înseamnă că nu le mai închinăm și nu vom cânta, dar să nu vă ținem prea mult în picioare. Spune cântarea următoare pe care vrem să o cântăm: Ce minunat, ce glorios, neîncetat îi voi cânta. Ce minunat, ce glorios, m-a salvat iubirea sa. Dacă suntem răscumpărați prin Domnul Iisus Hristos, prin sângele Lui, haideți să cântăm toți împreună. Poate nu se știe versurile afișate. Noi românii suntem un popor care prindem repede. Învățăm, avem ureche muzicală, slavă Domnului. Sunt convins că cerul o să fie populat de români care o să cânte, slavă Domnului. Haideți să ne înălțăm inima și să lăsăm să ne iasă din izvoarele inimii, să ne iasă ceea ce noi am semănat acolo. Spune: Ce minunat, ce glorios! Cântarea are un mesaj extraordinar și spune că cât am vrea să ne ascundem de Dumnezeu, El știe ce este noi. Poate de oameni ne putem feri, ne putem feri de cei din conducerea bisericii, ne putem feri de fratele păstor, ne putem feri de chiar de soția ta, te poți feri de multe ori, sau de copilașii tăi, însă nu te poți feri de privirea Domnului.
Și spune așa de frumos: Te găsesc, Doamne, la orice pas, cu dragoste mă ții mâna Ta, nu e nimic în mine ca Tu să nu cunoști. Și spune refrenul așa de frumos: Eu Te laud, Eu Te laud, lauda o meriți, căci Tu îmi dai curaj și aripi să zbor, îmi îndrepți privirea dincolo de nor. Ajută-ne, Doamne, să avem privirea țintită spre Tine. Amin. La orice pas, cu dragoste mă ții mâna Ta, nu e nimic în mine să nu cunoști. Azurilor aripi mă poartă spre Tine, în noapte doar Tu mă scalzi în lumini, oriunde aș pleca pe Tine Te întâlnesc. Te știam, ochii Tăi blânzi cu drag mă priveau, ești mai aproape chiar decât suflarea și-o am. Mamă și tată, prieten mereu vei fi, ești Alfa Omega, plăcerea de a trăi, un cânt ce umple cu viață oricare zi. Eu Te laud. Fă tot ce vrei, eu îți aparțin, deci Tu mă știi chiar mai bine decât mă cunosc. Eu nu mă mai tem de ce vei vedea, că știu cum arată viața mea, și n-am să încerc să ascund ce Tu știi deja. Te rog, ai răbdare când îți greșesc, să pot să Te am, plătesc orice preț. Eu știu că fără Tine nu pot să trăiesc. Țelul și visem, eșecul ți le aduc, tot talentul în mâna Ta îi pun, ceea ce alegi Tu să fie și alegerea mea. Ascultăm pe fratele meu Otto și soția lui Dana în duet și apoi fratele Ciprian pentru următorul îndemn de rugăciune.